Zile grele și mai mult posomorâte din cauza mahmurelei. Asta prevestesc medicii pentru cei care au făcut abuz de alcool în aceste zile și și-au pus la încercare stomacul. Și cum moldoveanul nu poate cinsti fără ca să simtă mai apoi obișnuita durere de cap, astăzi am ieșit în stradă să aflăm de la acesta care sunt remediile care îl scapă de buimăceală. Nenea Vova susține că este un cetățean exemplar, nu bea și nu fumează, dar febra sărbătorilor îi tradează mersul. Spune că nu-i dependent de băutură, dar că știe leacul mahmurelii. Dacă doresc, servesc, dacă nu, nu. Eu nu depind de băutură și nu depind de alcool. De alcool și de fumat. Asta cum ți permite organele? Cu un răsol de pepini marinați. Iar pentru cei care și în aceste zile sunt încă în vacanță, Nenea Vova are și metode pentru a scăpa de plictiseală. De dimineață, dacă nu se duce la lucru, nu pleacă la lucru, să bei 50 de grame de vodcă și să iau un bucățică de pepene murat sau o pătlăgică marinată. Potrivit unora, mahmureala nu vine de la băutură, ci de la lucruri mai serioase care au loc în țară. Iar metodele moldovenilor pentru a scăpa de starea de beție de-a dreptul că ne uimesc. Sunt din ce în ce mai inventivi. Cum putem scăpa de mahmureală? Da, cum? Eu nici idei n-am, dar nu echip. Nu echip. De ce? Idei n-am, doar de o revoluție, eu știu, nu știu, nici cu o bătălie bună și gata, altfel nu se poate, că nu-i pot scoate din Parlament. Dar cum scăpăm? Dacă trebuie în fiecare zi de remontat, tot ziua remontăm. De aici până în capul celălalt și apoi iar înapoi din nou. Lapte sau de la răsol, de la patlajele sau de la pepeni. Pohmeleală nimeni nu vrea să scăpi, la toți le place. Cei care și-au dorit să înceapă ziua mai ușor după o noapte de băutură, azi făceau coadă la farmacii. Потому что многие люди держали посты во время Пасхи. Mulți au ținut post, iar după sărbători încep să se alimenteze într-un regim obișnuit. De aceea trebuie să administreze medicamente ce contribuie la buna funcționare a digestiei. Dar vin și din cei care au dureri de cap din cauza alcoolului. Cer medicamente ca să scape de mahmureală. Mai în glumă, mai în serios, și medicii sunt de părere că metodele tradiționale rămân a fi cele mai eficiente pentru a scăpa de starea de mahmureală. De exemplu, pentru cei care beau vodcă, cel mai bine ar fi să-și alinte stomacul cu suc de roșii, iar pentru cei care sunt mahmuri de la vin, o zeamă acrișoară ar fi numai bună. Și citricele ard foarte bine toxinele provocate de alcool, la fel murăturile, apa plată, dar și somnul de până la 8 ore. Totuși, cea mai bună metodă care te scapă de mahmureală este abstinența. Nu bei, nu te îmbeți. Не умеешь пить – не пей. Не умеешь говорить – не говори. Așa și cu rachiu și cu vodka. Dacă nu poți bea, nu servi. Mult mai beau și nu mă îmbăt.